Salutare oameni buni și bine v-am regăsit! Chiar mi-a fost dor să vă filmez ceva pentru voi special, așa că am pus mâna astăzi pe Oppo Find X2 și vreau să vi-l prezint. Sper că sunteți bine, sper că n-ați avut probleme cu virusul ăsta nebun și sper că vă păziți cât mai bine de el. Nu vă luați după ăștia care spun că vine relaxarea și putem să facem ce ne taie capul, pentru că pericolul e real și ați văzut unele persoane pur și simplu reacționează aiurea. Eu am reușit să stau deoparte, fac comenzi prin Glovo, prin aplicațiile astea de livrare. Am descoperit una nouă, Lola Market, lolamarket.com, cred că e, sau oricum, îl găsiți pe Google Play, Lola Market. Am văzut că poți să faci și la Auchan prin curier, dar bine, numai anumite produse de la Auchan. În fine, ideea este că există soluții astfel încât să stăm acasă în siguranță și să nu avem probleme. Sigur, abia aștept să ies în natură, abia aștept să se anunțe dacă de la 15 mai încolo putem să mergem și noi la pădure, pe munte, la mare, undeva unde nu e lume, să stăm cât mai izolați, dar în aer liber. Din păcate și acum, când am mai coborât să mă întâlnesc cu diversi curieri, sunt oameni pe stradă, parcarea e full de mașini, deci se întâmplă chestii, oamenii merg la servici, e complicat rău de tot. Dar e bine și asta, pentru că dacă am sta cu toții acasă și s-ar paraliza complet economia, atunci chiar ar fi un pic nasol. Trecând peste asta, încep să vină noi telefoane, chiar dacă vânzările de smartphone au căzut mult începând din martie. Asta e situația, nimeni n-a mai avut chef de cumpăraturi în perioada asta și mai ales nu produse de lux, dar încep să vină noi telefoane și Find X2 a ajuns înainte de Mi 10, care e pe drum, să sperăm că ajunge luni, marți, miercuri, oricum o să filmez imediat cum ajunge și ăla. Astăzi doar scoatem din cutie Find X2 pentru că vreau să îl testez. E unul din cele mai dotate terminale de anul ăsta, dar pe de altă parte este și destul de scump. Stați cu mine să vă prezint, cred că este primul Snapdragon 865 care ajunge la mine. Abia aștept să testez să văd ce scoruri scoate și o să revin cam într-o săptămână cu un review final al lui Find X2. Haideți să vedem din mână. Bun, Oppo este un brand chinezesc printre cele mai populare la ora actuală, dar nu este doar o firmă simplă Oppo. Este un conglomerat chinezesc, compania mamă se cheamă BBK Electronics. Și BBK Electronics ăsta produc Vivo, Oppo, Realme și OnePlus. Astea sunt cele mai cunoscute branduri. Compania a început prin anii 2000, exact ca celelalte firme din China, produceau ce se vindea atunci, DVD playere, echipamente electronice de-astea, casetofoane, chestii de-astea, după care au început să producă din ce în ce mai multe, ajungând în final la telefoane. De prin 2014-2015 o să fi făcut telefoane ceva de genul ăsta, iar prin 2016 au început să fie în top. La un moment dat au ajuns pe primul loc în China cu brandul Oppo, dar acolo fluctuează. Acum am înțeles că Huawei s-a reîntors pe primul loc, mai e și Lenovo care vinde foarte mult acolo și oricum, ideile lor sunt bune și de asta au vânzări din ce în ce mai bune, iar acum au început să se extindă în Europa. Ei fac așa, iau cel mai bun procesor și încearcă să pună celelalte componente cât mai bune, astfel încât să rezulte un flagship pe care lumea să-l cumpere. Oppo fiind brandul high-end, cum ar veni, pe lângă OnePlus, care este brandul accesibil, flagship accesibil, ăsta este flagship scump. Adică vor și ei cumva, pe de-o parte, să facă profit, să vândă la prețuri mari ca Samsung și ca Huawei și să le rămână și lor o felie mai mare. Doar că după succesul cu Find X de anul trecut, care era un concept interesant, anul ăsta au mers, cred, un pic cam departe. E adevărat, telefoanele sunt 5G, adică au tehnologie de ultimă generație, au procesorul de top, au cam tot ce trebuie să ai la un astfel de telefon de ăsta, de exemplu, e 5.000 de lei, nefiind varianta de vârf. Este doar o variantă
Nu e nici cea mai low, e intermediară cumva. O să vă explic eu toate gamele și discutăm în liniște pe tema asta. Uite, au super încărcător cu fast charge, căști, dar sunt de astea dopulețe care îți cad din urechi și au și un cablu de USB-C acolo. Iar în asta este pusa transparentă pe care toți, mă rog, nu chiar toți, o oferă în cutie. Samsung, ați văzut, a refuzat să facă chestia asta, dar în general firmele chinezești toți oferă această pusă minune. O să dau drumul și la telefon. Ce mișto e, deci ăsta pornește în recovery mode și hai să-i dăm reboot. Să vedem ce întâmplă. Așa. Bun. Ăștia acum, firma asta BBK Electronics, vine tare cu un nou brand care se cheamă Realme. Am văzut peste tot știri despre, mamă ce bine sunt dotate telefoanele Realme, Realme nu știu care, Realme nu știu care, ce tari sunt, dar de fapt, înțelegeți că în spate este o mare corporație gigantică de nivelul Huawei sau Lenovo și care... Hai mă, lasă-mă, ce vrei să știi tu în ce țară sunt. Nu, sunt unde sunt. Care face o grămadă de produse pe care le revinde apoi sub diverse nume și sub diverse... mai schimbă o setare pe aici, mai schimbă o dotare pe acolo. Adică sunt cam aceleași în spate și în spate, aceleași componente. Probabil fiecare companie are proprii director, marketing manager, inginer care face design-ul și așa mai departe. Scuze că am scris greșit parola. Bun, asta este... Deci, versiunea entry level de la asta este cu 8 GB de RAM și 256 de stocare, ceea ce deja e super tare pentru România. Snapdragon 865, cameră de 48, parcă, și așa mai departe, dar ăsta pe care l-am primit eu la test are 12 GB de RAM, Snapdragon 865, 256 de stocare, deci versiunea de bază are 128 de GB, 8 GB, ăsta are 12 GB și 256 de stocare. Camera ea, ca să nu zic vreo prostie, 48 de megapixel, 13 și 12, camera frontală de 32 și o baterie de 4020 de mAh. După cum ați văzut la prima impresie, arată așa Samsung Galaxy S10. Așa. Două copii. Au și sistemul lor de operare, top modelul OnePlus, ăsta se cheamă ColorOS. Hai mă nene, skip, mai durează 5 secunde să setez astea. Așa, accept. Nu mă lasă să-ți sar de asta. Bă, lasă-mă în pace. Gata, ColorOS 7. Telefonul l-am văzut la lansarea din România, în februarie un eveniment, cred că a fost ultimul eveniment de telefonie la care am fost anul ăsta, pentru că după aia a venit nebunia asta și s-a anulat complet totul. Da, arată bine interfața lor, destul de standard, cum spuneam, cam seamănă cu ce oferă Huawei și Samsung. După cum vedem, are camera de selfie în display, decupaj, ecran cu margine curbate, un design foarte bun, materialul ăsta e simpatic, sună plastic, dar o să verific în caz că s-au mai ofticat unii că era un telefon cu spatele ceramic și am zis eu că e plastic. Versiunea de top al ăsta este Find X2 Pro, adică ăla vine cu extra cameră ultra-wide care are și aia 48 de megapixeli și o baterie foarte puțin mai mare, 4260 de mAh.
În schimb, la preț este cu vreo 1000 de lei mai scump decât ăsta. În orice caz, anul ăsta nu cred că vor merge foarte bine terminalele scumpe, cel puțin până nu se discută foarte mult că economia s-a redresat și oamenii au început să cheltuie din nou. Poate la toamnă, poate la anul, nu știm deocamdată. În continuare se discută pe mai multe ipoteze. Relaxarea asta care o să vină o să fie destul de strictă în continuare, adică nu cred că vom pleca din țară. Poate la vară când va fi foarte cald, dar nici asta nu e foarte sigur. Despre Oppo Find X2, orice întrebare aveți despre telefon sunt aici, puteți să-mi puneți în comentarii. Dacă vreți să ajutați algoritmul, mai povestiți și voi între voi acolo în comentarii mai multe chestii. Are Android 10 cu toate aplicațiile de care ai nevoie, de asta presiunea va fi tot mai mare pe Huawei, pentru că ei tot n-au rezolvat. Donald Trump e încă ofticat pe China și îi acuză în continuare că ei sunt de vină cu diverse chestii. Poate la toamnă, dacă se întâmplă o minune, să piardă Trump alegerile, pentru că la modul cum a gestionat criza și a zis să bea lumea în orbitor, cred că ar merita să piardă alegerile, dar asta știi cum e, nu depinde. Eu am crezut că pierde și prima dată și n-a pierdut. Dacă ar veni un alt președinte, el ar putea să retragă o parte din deciziile actuale și să zică, de exemplu, bă, uite, Huawei vreau să aibă Google Play și atunci telefoanele lor ar redeveni super la mare căutare, dar în momentul ăsta nu prea. Și, cum spuneam, ăștia au și OnePlus, au și Realme, au și Vivo, alt brand care Vivo este deja super tare în SUA și peste tot apar review-uri și teste cu brandul Vivo, iar la noi n-au ajuns. Și probabil dacă Oppo are succes și reușește să intre pe piață să vândă, nu știu, 100.000 de terminale, probabil vor veni în curând și Vivo și Realme și OnePlus Direct, adică OnePlus Direct cred că au deja un birou în România, doar că nu cred că poți să-l cumperi direct în România în lei decât de la un partener. Altfel, majoritatea fanilor OnePlus îl iau direct de pe site și cred că e mai bine și din punct de vedere al garanției să lucrezi direct cu ei. Ok, cam asta a fost. Dacă aveți orice întrebări, aici sunt și ne auzim în curând. Când vine Mi 10? Când vine Mi 10? Când vine odată Mi 10 de ăla? Hai, baftă! Cu sprijinul mobiledirect.ro, huse și accesorii pentru telefonul tău.